Salut! Eu sunt Dimit și eu sunt Sane. Astăzi vom filma provocări nebune și vom avea un coleg. Vinovat Emre. Emre. Haideți să începem de început. Dar nu uitați de like sau share, comentarii. Atât. Sau distribuit. Păi da, mă, asta înseamnă share. Da. Haide! Afară nu facem de clip. Da, și vom ieși afară să facem niște provocări. Ne pare rău că nu se vede prea bine. Provocări foarte transmite nebune. Deci Andrei Sutăfân ne provoacă să plecăm la un om și să-i spunem salut, ești bine? Haideți să facem provocări. Hai pe aici să ieșim mai bine. Hai pe aici. Bine, dar se vede ca dracu. Se vede la asta, nu? Da, rău. Te ușor. Hai la un mână ăla. Hai la un mână. Nu vadă camera. Voi stați în spate. Uite, vă pleacă bănel. Pleacă bănel? Ok. Gata. Zoom. Da, ce faci, mă? Da, ce faci? Ceva. Ai văzut ce nebuni sunt copiii ăștia? Dă-te mă că-i pe Zoom, îți vede mutra. Îți dai seama că câștigăm 50 de bani pe oră. Drâța! Gata Zoom-ul. Gata provocarea. Ia, dă-te mă din ce. Acum eu mă bag, bă. Haideți înapoi să mai faci niște provocări. Așa. Ai oprit? Nu, n-am oprit. Hai, știu. Bă, provocarea cu magazinul n-o faci. Care magazin? Aia mă, care este deja la magazin să întrebi dacă are Nu. corn și să zici. Să vedem ce Ok. zice domnul Darius. Bă, da, să ne puse. Că l-o râsădă. Hai. Râsădăm, da? Zice să-i zic la om dacă l-am mâncat sau nu. Haide. E provocarea ta, nu ce să faci. Stai. Cum să cobori, să nu mai ieșim afară. Oh, dar chiar e mai bine așa, frate. Mai bine facem aici în bloc, că se vede super bine. Deci... Bă! Dar am uitat să mă prezint eu, mă. Bă, ce deci bulangii. cameramanul nostru este cel mai bun cameraman. 100 de euro pe oră. Răzvan. 100 de euro pe oră. Sau 50 de bani, e bine și acolo. Haide. 50 de bani pe oră e foarte bun. Filmez cu cea mai bună cameră din lume, telefonul lui Emre. Ce ai mă, telefonul meu e... Lui Yumit, pardon. Javra 2016. Sane, te provoc să faci 5 flotări. Cum am făcut în cadrul ceva? Oh. Dacă-i pe Sane, nu. Hai bă! Uitați-vă la fața lui Saler! Iumite! Și pe tine te provoc să te ud puțin în cap. Haide, jos. Dar nu mult! Hai, nu, haide. Stai să vedem dacă chiar este ud. Da, e ud. Cine strigă, mă? Am mai mult provoc, Emre, te provoc să faci 5 tracțiuni. Dă și mie să beau apă, mă. Pe bara aia. Bă, boschetare. Ce să fac? Tracțiuni, dacă știi ce fac. Nu știu. Dă-te mă să arăt eu. Dă-te mă. Știu. 5. Hai să fac 5 flotări. 5 flotări. Una. Nu, stai. Du-te la magazin. Du-te la magazinul ăla de acolo. Du-te la magazinul ăla de acolo și... Ah, ce bună e apa. Și ce de apă, hai. Să cerem o apă? Veni la magazinul meu. Dă-ți cine o apă? Păi n-ai bani. El are licență, el este cel mai vânzător din lume. Are licență. Nu tu, mă! Ăsta, mă! Piticosaurus! Hopa! A venit cu tremurul! Cu tremurul!